Hei, salutare, eu am venit și bine la un MC de data asta facem un MC de Brawl Stars și ne-a picat ieri Mortis și Bea astăzi de la 10.000 de trofee. Uitați-vă, am făcut, oameni buni, 10.000 de trofee. Da, o să facem și 11.000 de trofee. Spuneți în comentarii ce brawler vă place cel mai mult. Și s-a băgat de Sprout după. Ok, nu vreau să cumpărăm. Și se bagă un nou skin, uitați-vă. Horus Bomb. Dacă vă place seria asta de Brawl Stars, și scuzați-mă că n-am postat de mai mult timp. Și o să facem și un opening Brawl Box-uri, dacă vreți. L-am făcut pe call de Power 9. Vreau să-mi pice un Star Power, dar păcat. Mi-a picat și Bea din multe timp, dar mi-a scăzut șansa. Am vrut să iau un Big Box, avem 30 de gemsuri și în lună. Am vrut să iau, am luat astea de 20, după aia am luat, mai știu ce am luat, da. Ok. Deci Mythic Brawler mi-a scăzut în mână. Eu aveam mai mult. Epic 000. Ok, și la Megabox-ul. Ok, tot atâta. Deci ne-a scăzut foarte mult șansa. Ieri aveam mai mult. Nu mai știu cum. Nu m-am uitat la șanse, deci îți scade șansa. Când mi-a picat Max, mi-a scăzut foarte mult. Am vrut să-mi pic. Ok, și vreau să-mi pice Crow. Da, lasă. E bună și Bea. Ok. Și nu uitați să intrați în clubul meu. Cei care aveți 11.000 de trofee, intrați în acest club. O să fie cel mai tare în acest club. Exodus.ro. Uitați în ce este local. Ok, ăla are 37.000. Ok. Focus Stars. E79 Exodus.ro. Dacă celelalte cluburi sunt cam ocupate, de păcate, 79 Exodus. Dacă vreți să intrați în asta, cei care au 11.000 de trofee, puteți să intrați în acest club și o să fie cel mai tare club. Ok. O să am un meci pentru prima dată cu Bea. Cu Mortis m-am învățat, după cum vedeți. L-am făcut de rancul 5. M-am învățat să joc. Da, așa poate. Să vedeți cât am de mediu de ăla. Se mișcă, bă, că nu pot să iau așa, bă, că se mișcă. Hai, mă, vină încoa să te omor, mă. E, lasă. Și o să-i dăm aici cu de-asta. Mă, l-a luat? Mă văd că nu văd. Asta e Jackie, cam... Dă mulți damage, Jackie. Acolo. Ok. Bă, puteam să dau aia, mamă. M-am luat cu Bea, foarte ușor. Ai, nu, ok. Încarcă greu Bea. Atencăm și cu Mortis. Am știut că sunt trofeu. Ok, am făcut-o și de rang 9. Ok, dat un trofeu. Așa și cu Mortis, că chiar mi-a plăcut cum mă joc cu el. Ok. Și dacă vreți să vă abonați la canalul meu, să vă abonați încă. Cei care sunt abonați, nu uitați să dați și un like. Și o să continui și seria asta. Și spuneți-mi în comentarii ce alte jocuri v-ar plăcea să mă postez. Free Fire o să mai continui și seria. Acum m-am oprit la 50 de budgeturi, pentru că ăla skin-ul pe băiat cam nu-mi place. Skin-ul pe fată
Nu-l vreau să-l iau, dar nu vreau. Pentru că eu nu mă joc cu caracter de fată și deci... Bă, Briley ăla. Briley. Olo. Ia Barley. Bă, era să mă ia aici, bă. Mamă. I-a dat o bucată Bibi și gata, e mort. Hai, bă, nu mai vă ascundeți, bă. Hai, bă. Ok, acest episod... Bă, da, forever. Ziceți în comentarii dacă vă place să campați. Mie chiar îmi place să campez. Bă, de când m-am jucat jocul ăsta din 2019, m-am jucat, nu campez niciodată. Cu el primul, n-am mai jucat, gadgeturi, văd că mai pică. Și n-am nimic. Am luat pe Mortis. Ok, o să dăm și... Am uitat să dau la Bounty. Ăsta Crosshair Hero. Trebuie să jucați și cu el. Ok. Deci echipa mea e cam bună. Spike și cu ăla și cu mine. Ok. Și așa Spike e foarte bun de la depărtare. Deci și Sprout e chiar bun. Băra, ce mă enervează X-Reader. Ok, cine și-ar pune numele ăsta X-Reader? Ok, hai mă. Ăla, bă, X-Reader ăla. Sau cum dracu îl cheamă, bă. Hai mă, teteșitul, bă. Încerc să dau șoc ultimat în el și nu. Ok, l-am prins. Dă, bă, bucata, bă, dar de ce nu dă cu... Ok, mă enervează asta lui. Stai, dar teteșit, băi. M-a făcut așa o gaură ăla. Dar mă enervează, uite teteșitul de ăla, uilo. Ok, o să ne întoarcem. Pentru că acest match cu siguranță e pierd. Ok, acest match, după cum vedeți, a fost că am pierdut. Numai din cauza ăla am pierdut. Echipa mea a fost proastă. Echipa mea. Proastă a fost echipa mea. Ok, văd cum... Echipa mea acum e toate proastă. Bă, nu mai jucați cu tic la mapa asta, vreau, fraților. Acum lăsați-o cu mine aici. Ticul ăsta e cam nască la harta asta, dar eu nu mai mă joc cu tic, mă. Cam mi-e greu de jucat cu tic și în fiecare zi pierd meciuri cu el. Ok, dăm aici. Am un pic de lag de la mine, scuzați-mă. Bă, nu mai vine să te mult. Mă. Ok. Cred că e foarte bine cum continuăm. Este foarte bine cum continuăm. Din timp sunt mai bun cu B. Și cum a picat cu bine. Bă, am distrus toată harta, bă. Ia, doar 7. Ziua așa, fraților. Bă, am distrus toată harta, bă. Cu ăștia. Bă, am încercat eu să fac un episod. Să dau un friendly game. A fost așa. Vreau să văd câte gemsuri se spawnează acolo pe jos. Și am încercat. Bă, și un prieten meu a ieșit și am dat repede play. Bă, și am botul ăla, bă, ne-a ținut acolo în suspan. Deci a fost foarte bă. Nu vă pot să explica. După mă, că botul ăla făcea toată treaba, mă, am să văd câte gemsuri se spawnează acolo pe
Ok, meciul ăsta a fost câștigat, după cum vedeți. Star player am fost eu, cu Star Token. Bă, îmi scriu foarte multe în clubul. Lasă zile și tu lasă. Stai porchi, da. Ca banc. Bă, e un loc liber. Cine are 11.000 de trofee, să intrați. Acest clan este tare. Da. Cine are 11.000 de trofee, intrați. Ok, la unii prieteni deja își dau. Singurul de aici care nu are pe Sprout este Gâluță Albert. Știu că a băgat bani în joc și l-a luat. N-avem ce face Sprout. Bă, Sprout e chiar tare. Ultimata lui foarte tare, dar trebuie să mai fie foarte tare. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un mare like, să vă abonați și să ziceți în comentarii ce brawler vă place vouă. Și să intrați în acest club foarte frumos. Nu uitați, v-am spus, este cel mai tare club. Pa, pa!